Bună, dragii mei, bine ați venit, bine ați revenit. Eu sunt Meme și ca de fiecare dată vă reamintesc cât de minunați sunteți. Astăzi fac citirea generală colectivă pentru energia momentului prezent. Eu aleg să fac acest gen de citiri în baza unor studii făcute, le puteți găsi și voi pe internet oriunde. Transmit că tot ce avem este momentul prezent. Fizic, cuantic, spiritual, cum vreți voi să o luați. Practic, în fiecare zi, potențialul nostru de a naște o nouă viață se prezintă încă de la prima respirație conștientă, da? Din momentul în care deschidem ochii. Dacă nu rezonați toți cu mesajele, este în regulă. Vă mulțumesc tare mult că m-ați urmărit până aici. Puteți merge oriunde altundeva unde credeți că vi se potrivește mai bine energia, mesajul, vibrația și așa mai departe. Ce pot eu să fac în fiecare zi este să vă ofer un alt potențial, un alt drum, o altă probabilitate pentru ca voi să fiți fericiți. Până la urmă urmei, ăsta este scopul. Cine înțelege, mă bucur pentru asta. Să vedem ce ne aduce energia. Citirile cu variante de răspuns mie mi ocupă foarte mult timp. Poate în viitor voi avea timp să fac mai multe. În acest moment, așa aleg. Are un sens în spate toată povestea asta. Dacă simțiți că rezonați, atunci înseamnă că avem ceva în comun. Nivel de relații, plan material și plan emoțional. Să vedem. Uite aici la nivel de relații. Pun o carte. La nivel de plan material. Pun o carte. Și la nivel de plan emoțional. Pun o carte. La nivel de relații, claritate, vreți claritate. Și avem spânzuratul, înalta preoteasă, 8 de monede și 3 de bâte. Este un moment foarte bun, portal cuantic, portal de energie. Cum vreți să îi spuneți voi în funcție de ce cunoștințe aveți și experiență de viață. Noi toți vorbim aceeași limbă, ne exprimăm doar diferit. În noi toți există aceeași cunoaștere, unii și-o reamintesc, alții nu. Claritate și intenții noi clare, de la cineva care în acest moment vă ține în șah. Spânzuratul este mitul lui Odin, care 9 zile a stat în cap și a dat un ochi pentru cunoaștere, pentru înțelegere, pentru luminare. Știu că îi se spune iluminare în spiritualitate, dar sunt foarte multe informații contrafăcute în piață. Iluminatul este artificial, lumina este naturală, noi suntem lumina. Deci pentru luminare, căutați să vedeți cu claritate lumina de la capătul tunelului. Aveți o trăire, un sentiment, știți că ceva se petrece aici și așteptați, invocați ceva. Veți primi această claritate pe care voi o căutați. De ce? Pentru că aici am simbolul lunii, iar 3 de bâte este o carte care așteaptă soarele să răsară. Fie așteptați ceva vești de la cineva care se află în partea opusă geografic cu voi, cumva sub o formă sau alta. Văd aici o roză a vânturilor. Unul dintre voi sunteți mai în est, celălalt mai în vest. Pentru cei care rezonează cu mesajul. Pentru alții dintre voi o călătorie pe apă. Așteptați să iasă soarele din această apă, da? Să vină bărcile. Bărcile sunt semne, sunt speranțe, sunt noutăți. 3 de bâte este o carte de acțiune. Se întâmplă ceva. Simțiți în sufletul vostru că ceva trebuie să se întâmple și așteptați. Sunteți ca pe jar pentru că vă aflați în această postură de incertitudine care nu vă dă pace și pentru care vă simțiți unii dintre voi ușor izolați, iar alții dintre voi preferați să vă luați mintea de la asta și să vă ocupați de cu totul și cu totul altceva. Avem de-a face aici cu o persoană care v-a agitat înainte emoțional foarte tare. Unii dintre voi v-ați retras voi înșivă în munca voastră, în rutina voastră, în casa voastră, în liniștea proprie, pentru a înțelege ce s-a petrecut acolo, iar alții dintre voi depuneți eforturi colosale pentru a ști odată și pentru totdeauna ce se petrece în viața voastră aici. Unii dintre voi Știți, există deja în voi răspunsul și vom avea în luna mai 2 lunații foarte puternice, o lună nouă și o eclipsă de lună
puternică în Scorpion care va scoate la suprafață, pentru cei care își doresc evident și lucrează cu energia și cu sinele propriu, rezultatul, răspunsul mult așteptat. Voi deja știți ce se întâmplă în viața voastră și în relația voastră și acesta este un moment în care puteți să acceptați. Să acceptați ce vine, să acceptați relația așa cum este, deznodământul care deja s-a întâmplat aici și să mergeți mai departe. Spânzuratul, de ce este aici? Lumea. O încheiere organică, spune cartea asta, sau spune că ceva ia sfârșit, dar într-un mod natural, fără suferință. Ceva trebuie să se încheie. Această așteptare, fie negarea pe care voi o resimțiți la nivel de suflet acum în legătură cu cineva, cu o persoană la care voi vă gândiți în relația voastră de iubire, fie așteptarea în sine și veți primi niște vești de la această persoană. Deci se încheie așteptarea și lumea deblochează aceste bărci, deci deblochează acțiunea și veți vedea niște rezultate concrete. Lumea vine cu claritate. Veți primi claritate. Cineva din străinătate poate fi aici, cineva care locuiește lângă o apă sau cineva care a avut un impact major emoțional asupra vieții voastre. Pentru înalta preoteasă avem înaltul preot, o relație extrem de spirituală, o relație în care, vă dau un exemplu, spre surprinderea voastră, să spunem, noaptea visați persoana aceasta, erați îmbrăcați în anume culori, a doua zi, dacă vă vedeați, dar să spunem că nu erați într-o relație foarte bună, erați îmbrăcați amândoi la fel. O persoană alături de care aveți sincronicități voi zi de zi și nu înțelegeți, intuiția voastră vă spune că ceva se petrece aici. Deci pentru unii dintre voi stabil odată și pentru totdeauna concret se vor petrece niște lucruri care vor scoate la suprafață și niște învățături karmice, pentru că avem înaltul preot și înalta preoteasă, ceva înalt, din plan subtil, agreat în vieți anterioare, iar pentru alții dintre voi veți primi aici niște răspunsuri oficiale. Oficiale în sensul că veți ști dacă mai aveți un viitor împreună sau nu. 8 de monede. Are roata. Totul este posibil în sensul că ceea ce se va întâmpla peste voi este menit să se întâmple. Așa trebuie să fie și este un semn de noroc, este un semn de prosperitate, este un semn de abundență spirituală și sufletească, este o înălțare a sufletului, este o înălțare a inimii, o vindecare a inimii voastre. Dacă revine către voi persoana asta și reușiți să fiți împreună, înseamnă că există creștere spirituală aici. Dacă persoana aceasta vă spune stop joc, merg mai departe, este pentru că pentru voi în aceste bărci aici soarele va duce pe altcineva în viață. Și 8 de cupe, o călătorie, vedeți, cineva aici este într-o călătorie, pleacă într-o călătorie, voi sunteți într-o călătorie, ieșiți din această stare de nemulțumire. Fie persoana aceasta, am vorbit mai devreme, avem luna și soarele, yin yang. Ceva ciclic, se încheie ceva ciclic, un ciclu în care ați tot fost, o roată în care tot v-ați învârtit. Luna face loc soarelui și nebuloasa, neclaritatea, devine acum clară. Conștientizăm ce avem de făcut de acum înainte. Mai vreau o carte pentru 3 de bâte. Soarele. Foarte mulți dintre voi veți primi niște răspunsuri clare, niște răspunsuri concrete în legătură cu relația pe care o aveți în acest moment sau cu persoana la care voi vă gândiți insistent. Unii dintre voi nu acceptați ceea ce s-a întâmplat și vreți să știți, mai aveți vreo șansă, nu mai aveți vreo șansă. Vă răspund așa cu toată sinceritatea din lume. Unii dintre voi da, o puteți lua de la început, iar pentru alții dintre voi este final de drum. Fiecare va merge pe drumul propriu, pentru că unul dintre voi așteaptă, dar îl așteaptă pe acest om, această femeie care pleacă. Și acest lucru va fi clar. Numai că lumea și soarele spun că este pentru binele vostru cel mai înalt,
rezultatul pe care îl veți primi și îl veți experimenta acum, zilele acestea, în curând. Timpul este foarte fluid, nu are dată. Da? Tocmai de aceea pe YouTube se spune citirea este atemporală. Chestionați puțin auzitele, pentru că așa copiem mesajele unii după alții și nu înțelegem de ce. Pentru un altul preot, ce avem aici? Ce devine stabil? Ce devine oficial între voi acum? Ce devine oficial între voi acum? 6 de spade. O vindecare devine oficială, o călătorie în care porniți. Unii dintre voi singuri, într-o călătorie de liniștire a sufletului, într-o călătorie spirituală, pe un alt drum. 7 de bâte. Unii dintre voi vă eliberați de această așteptare și știți că este cel mai bun lucru pe care îl puteți face. Vă trasați așa niște limite personale și sănătoase și spuneți gata, nu mai aștept. Viața merge înainte, cu numele și prenumele ăsta am doar viața asta, am familie sau sunt sănătos, motive pentru care voi sunteți recunoscători în viața voastră și mergeți mai departe. Pentru roata destinului avem 5 de spade. Tăiați de la rădăcină un rău, un compromis. Nu mai compromiteți nimic. Sunteți foarte hotărâți, foarte, foarte hotărâți să eliminați incertitudinea din viața voastră. Pentru lumea, regina de spade, cineva cu granițe sănătoase, cineva care își potolește emoția. Aveți un moment foarte puternic de luciditate. Energia reginei de spade este una foarte feminină, dar una înțeleaptă, să știți. Ea a trecut prin emoții și a înțeles că trebuie să-și urmeze sufletul și calea și să-și asculte intuiția. Și veți ști, avem aici o vrăbiuță care va duce mesaje, iar mesajele acestea pot fi descărcări, intuiție, sincronicități din univers, din câmpul colectiv, din mentalul colectiv. Vi se face așa lumină în minte și spuneți, știu ce am de făcut. Unii dintre voi veți spune, nu datorez nimic nimănui. Soarele ce aduce aici? Iată, merg mai departe. Unii dintre voi, într-adevăr, mergeți pe același drum și vă întâlniți cu această persoană, iar alții dintre voi, regina de spade înseamnă și divorț, separare, mergeți pe drumuri separate. 9 de cupe și este o materializare. V-ați dorit să știți răspunsul și îl veți afla. Veți primi claritate, ceva ce știți voi deja în sufletul vostru devine cumva real, dar nu în ceva ce știu sau aș vrea eu mental, rațional, nu. Vorbim aici de vibrație înaltă, de suflet, de intuiție, de lucruri pe care noi nu le putem controla. Faetonul merge după stea și aici am luna, adică steaua este un astru nocturn și veți primi claritate. Veți primi claritate. Ce mesaje mai avem aici? În legătură cu ce primiți aici claritate? Oglinda. Vedeți, vă reflectați reciproc, veți vindeca cumva rănile. Posibil unii dintre voi să aveți legătură cu cineva care v-a rănit și să întrerupeți conexiunea pe care o aveți cu această persoană, chiar dacă acolo există sentimente și iubire, v-ați săturat, iar alții dintre voi atrageți această persoană înapoi în viața voastră, pentru că și voi și ei, cu 6 de spade, ați fost separați, dar pentru că era necesar pentru vindecare. Casetă. Vă dați seama că sunteți prinși într-o buclă karmică unde se repetă mereu aceleași lucruri, același comportament, aceeași abordare, aceeași trăire, indiferent de ce simțiți voi acolo. Pentru unii dintre voi iese realmente la iveală faptul că trebuie să mergeți mai departe către alt drum și către viața voastră, pentru că merită trăită. Și avem inele de nuntă, care în esență înseamnă uniune, căsătorie sau conexiune de suflet, dragoste eternă, promisiune. Unii dintre voi veți dori ceva concret,
nu promisiuni, ci fapte, acțiuni clare, să știți ce aveți de făcut. Alții dintre voi vă reconectați, după cum spuneam, cu cineva cu care aveți această conexiune strânsă, iar alții dintre voi veți spune poate că, deși ați avut o conexiune de suflet, compromisul ar fi unul prea mare, a fost multă ceartă, mult orgoliu, multă epuizare psihică și preferați să mergeți mai departe. Pentru unii, acesta este finalul. Să vedem pe planul material. Avem divinitate, aveți ajutor din plan divin. 8 de cupe se repetă, justiția, 5 de cupe și 4 de monede. Aici văd pentru unii dintre voi niște provocări chiar la nivel de justiție de care doriți să scăpați, posibil un proces, posibil aveți de recuperat niște bani sau poate dați în judecată pe cineva pentru niște bani și aveți ajutor divin pentru că cineva a fost incorect cu voi și divinitatea aici intervine, universul intervine să vă facă dreptate. Pentru alții dintre voi văd că sunteți tratați complet nepotrivit la locul de muncă, nu sunteți plătiți în concordanță cu efortul depus, sunteți triști, starea voastră de spirit este una joasă și vă hotărâți să plecați către un alt drum, iar divinitatea vă va deschide calea. Pentru ce este justiția aici? 9 de bâte. Deci divinitatea vă salvează și vă ajută să vă vindecați niște traume, niște provocări financiare pe care le aveți sau o nedreptate care vi s-a făcut și în urma căreia voi ați suferit foarte mult. Regina de cupe. Posibil o energie feminină să vă ajute sau să întâlniți persoane, una sau mai multe, foarte empatice, care să vă susțină acum. Divinitatea va vorbi prin oameni, va vorbi fie prin cineva care are o energie feminină foarte blândă și va fi dispus sau dispusă să vă ajute, fie realmente voi veți găsi în voi forța să vă ajutați singuri și luați o hotărâre să plecați de unde nu sunteți iubiți, tratați cu iubire sau tratați cu corectitudine. Pe planul emoțional avem receptivitate, diavolul, nebunul, îndrăgostiții și pajul de spade. Pajul acesta de spade s-ar putea să fie un copil care vă dă bătăi de cap foarte mari sau pentru care aveți acum de făcut niște alegeri importante pentru drumul pe care se află el. S-ar putea unii dintre copiii voștri să aibă ceva provocări cu adicțiile. Societatea vizează, targetează cumva copiii, tocmai pentru că ei sunt viitorul. Pentru alții dintre voi s-ar putea tot la nivel de copii, copilul vostru să aibă ceva, o atipie, ceva atipic și să fiți cumva foarte necăjiți în această direcție, dar există aici o cale de vindecare, o cale de a ieși din această poveste. La nivel emoțional, dacă vorbim voi aici despre starea voastră de spirit, este foarte multă nervozitate aici pentru unii dintre voi și vibrație joasă. Cineva v-a strânit și v-a enervat teribil de tare și aveți de luat o hotărâre dacă doriți să persistați în acea stare de iritare sau să mergeți către drumul vostru unde știți clar că sunteți unici, originali și că nu datorați nimic realmente nimănui. La nivel medical văd cumva epuizare psihică și foarte mult stres. Somn puțin și stres mult. Aveți 8 de monede, o situație care se va desfășura către direcția bună și corectă, o situație care se va așeza corect pentru voi. 3 de bâte, ca și aici, o decizie, claritate în direcțiile care vă stresează acum, pentru provocările pe care le aveți, pentru problemele care vă stresează.
2 de bâte, da, decizii pe care le veți avea de luat, clar. 2 de cupe, cu iubire, pentru relația voastră de iubire, dar relații de iubire avem și cu copilul, și cu copiii, și cu familia, și cu persoanele cu care locuim, cu partenerul de viață. Deci vor veni către voi niște soluții clare pentru tot ceea ce vă doriți. Aici avem receptivitate și veți fi auziți. Nu veți vorbi degeaba, nici cu copilul, dacă vorbim despre un copil sau cu copiii, nici cu partenerul de viață sau veștile pe care le veți auzi voi vor avea un ecou profund în sufletul vostru și veți lua o hotărâre de schimbare, dar care duce către iubire. O carte generală a energiei, ce descrie cel mai bine energia, cum puteți vindeca. Avem căsnicia, căsătoria, uniune, parteneriat, înțelegere peste tot. Aici la relație veți avea claritate asupra relației și veți ști ce hotărâre să luați. La planul material veți avea un partener de nădejde sau o persoană vă oferă un sprijin, suportul necondiționat, iar aici veți face pace cu persoana, copilul sau partenerul vostru care v-a stârnit până acum nervos, v-a iritat sau provocările lăsate de ei în urmă. Avem un HQ, un serviciu nou, o decizie care are legătură cu serviciul, vă schimbați sediul, unii dintre voi adresa la care veți locui, unii dintre voi posibil să vă relocați din țară sau să doriți să vă relocați din țară și acum să reușiți abia. Avem ziua de joi, ziua lui Jupiter. Unii dintre voi schimbați posibil continentul sau la cine vă gândiți voi acum este pe un alt continent sau foarte departe. Capricornul. Unii dintre voi vă temeți pentru afacerea voastră este într-un impas, dar aveți cheia aici. Trebuie să renunțați la 2 lucruri, poate la 2 oameni, la 2 angajați, din cauza cărora aveți constant neplăceri. Iată, divinitatea intervine cu noroc, veți avea o mână care vă scoate din întuneric, da, sunteți sau ați avut așa cumva o energie rea în jurul vostru. Când veți fi voi mai deznădăjduiți, atunci se aprinde lumina. Nu vă pierdeți speranța. Racul și Capricornul, interesant, mama și tata, yin și yang, femeia și bărbatul, părinții. Poate aici aveți legătură cu o casă a unor părinți pentru care vă judecați acum, dar primiți cheia, vi se arată o cale către soluția potrivită pentru toată lumea. Un șoricel. Se încheie această perioadă în care v-ați măcinat și veți ieși mai puternici. Știți vorba, ce nu te doboară te face mai puternic, foarte natural, vă veți simți bine. Veți depăși aceste provocări. Sunt semne divine că trebuie să ieșiți din provocări. Unii dintre voi, e aici o bicicletă, veți pedala, da? Deci veți depăși o provocare. Am aici un oraș Buzău, deci ceva ce are legătură cu centrul țării. Aici a fost acest cumul de energie joasă, un centru, fie în centrul vostru, în plexul solar, în lipsă de încredere. Cineva v-a atacat, să știți că acesta este, cum spune englezii, psychic attack. Deci unii dintre voi ați trecut prin atacuri energetice cu vibrație foarte joasă, cineva foarte gelos, foarte invidios pe voi, v-a atacat de la distanță și da, se poate. Există aceste lucruri. Păcat că există așa oameni care nu văd lucrurile cu empatie și nu înțeleg sensul înalt al vieții. Casa voastră, veți fi ocupați cu casa, veți lua o decizie, începeți o construcție, Jupiter, pentru care veți avea bani să o duceți la sfârșit. Uite cheia, uite bucuria împărătesei. Unii dintre voi văd că doriți să vă cumpărați ceva de încălțat. Avem aici centrul țării, din nou, Ardealul, Clujul, deci în orice țară ați fi, centrul țării, poate cineva care are legătură din nou
cu faptul că nu este de aceeași naționalitate sau vorbiți cumva dialect diferit. Veți face o călătorie, unii dintre voi, sau este recomandat să faceți o călătorie, să vă reconectați cu sufletul vostru. Unii dintre voi veți primi un cadou care vă bucură sufletul foarte mult, poate chiar inelul, poate chiar inelul de logodnă, sau veți face un cadou, bijuterie, da? Avem inele de logodnă acolo. Unii dintre voi aveți legătură cu China sau cu Elveția, poate, ceva ce are legătură cu o pajiște, cu terenuri, cu imobiliare, posibil. Noroc la bani, schimbați un teren, schimbați o casă, vi se schimbă norocul. Iată, unii dintre voi, într-adevăr, veți primi vești foarte bune în relație. Când mai puțin vă așteptați, o mână vă scoate din întuneric. Descoperiți o neregulă, dacă sunteți, v-am spus, antreprenori, descoperiți că cineva v-a sabotat foarte puternic și veți lua o hotărâre foarte mare, o hotărâre, veți scăpa de acești oameni care una spun și alta fac, dar care vă păcălesc, ca să spun așa, da? Au impresia că voi dormiți și că nu vedeți, fără să înțeleagă că, de fapt, voi pur și simplu aveți încredere. Inițialele sunt H, X, I, B, Q, Z, C și J. Un concediu medical de creștere copil sau un concediu din acela de creștere copil mai văd aici. Unele dintre noastre, doamnelor, sunteți și mamă și tată și sunteți puțin îngrijorate pentru cum va evolua situația de acum înainte. Veți primi din nou ajutor în această direcție. Stați liniștite că veți avea susținere. Divinitatea vă ajută, efectiv, realmente, prin oameni. Mai văd aici Oradea, Bihor, poate, pentru unii dintre voi, sau pur și simplu județul Bihor, în vest al țării, da? Ceva ce este la granița dintre, suntem foarte aproape de. Unii dintre voi veți vedea că sunteți foarte aproape de cineva care are o energie toxică și este foarte invidios și trebuie înlăturat. Pe data de 5 mai vom avea o lună plină care va scoate la suprafață multe lucruri. Așteptați numai să se întâmple. Iar pentru alții dintre voi veți simți iubirea. Cineva vă îmbrățișează aici și vă face să vă simțiți centrul lumii lor. Cam atât, dragii mei, pentru astăzi. Vă mulțumesc tare mult. Să fiți bine, să fiți sănătoși și înțelepți. Și să înțelegeți că fiecare are un loc pe lume. Viața este făcută doar din momentul prezent și este important să ne dăm seama, în primul rând, pentru ce suntem recunoscători. Și apoi magia urmează. Vă îmbrățișez, să fiți bine. Pa, pa!